Da, eu abia am așteptat să ajungem la etapa asta. Da. Pentru că asta, cine ghicește să lase aici un comentariu jos, înainte să vă zicem. Da. Hai Puneți să pauză la video, lăsați un comentariu cu ce e această arca lui Noe. Și după aia vă testați. Și după aia vă zicem, da? Intuiția. Da. Bună dimineața! Astăzi o să vă arăt cum puteți să aveți și voi o lampă ca a noastră sau o lampă ghiveci. Foarte mulți dintre voi ați apreciat-o, mi-ați scris mesaje, m-ați și întrebat cum am făcut-o sau de unde am cumpărat-o. Unora v-am răspuns, dar mă gândesc că ar fi mult mai util să fac un video în care să vă povestesc exact, cap-coadă, cum puteți să aveți și voi o lampă ca asta dacă vă doriți. Despre această lampă este vorba, este o lustră, da? Deci, este făcută dintr-o bucată de lemn, jos este lumina, iar sus aici este un ghiveci. Deci nu este doar o lampă obișnuită, ci chiar este un ghiveci pe bune, adică e real. Toate plantele alea pe care le vedeți voi nu sunt fake, ci sunt reale. Hai să ne întoarcem acum puțin în timp să vedeți cum am scobit locul de ghiveci. Știi ce construiește tati acum? Construiește lumina care o să vină deasupra mesei. El îl face dintr-un lemn vechi, punem plante deasupra și acum la partea de craft. Ia uite, hai încoace. Super! Poți să-ți imaginezi ce o să fie aici? Da. Da. Acum poate arată așa cam ciudat și fără perspective, dar o să fie super. Haideți să o luăm pe rând. E foarte important să țineți cont de mărimea grinzii, că prea mare este prea bădărană, prea mică, zici că e un laț așa și nici nu o să puteți să faceți ghiveciul înăuntru. Deci o mărimea de 10-12 cm mi se pare potrivită. Am început cu Cornelu și cu fratele Sare, am început să lucrăm la el. Este o bucată de stejar care are 270 de ani. Este de aici, de la noi din Codlea, de pe o casă, a fost dat jos. Eu am cumpărat mai mult lemn de genul ăsta și l-am păstrat până astăzi când i-am găsit rostul. Aici transformăm într-o jardinieră. Cum este ea de înaltă atâta, să zic, grinda, eu am tăiat cu drujba maxim cum am putut, deci cam atâta am lăsat, știi, cam 2 cm am lăsat să fie de partea de jos. Apoi am scobit cu dalta, încât am uniformizat tot locul ăsta și foarte, foarte important, l-am dat cu rubber seal. Nu știu exact brandul, doar de atâta țin minte că e rubber seal. Trebuie să găsiți voi ceva gen de cauciuc, ca o vopsea din asta care se folosește la izolații, hidroizolații și să dați o mână, două, cât de multe mâini puteți și foarte gros așa cu pensula, ca să-i creăm impermeabilizare, da? Să nu treacă apa în lemn, implicit, da, în partea electrică. De asemenea, dacă vedeți, de desubt sunt niște benzi de LED. În partea de jos am folosit un circular din ăsta de mână căruia poți să-i reglezi talpa aia, știi? Adică să nu intri prea mult în adâncime. Am calculat exact cât e banda LED da, era așa vreun centimetru și ceva. Am tăiat și de asemenea cu frumos cu dalta, dăltița, pam și am prins-o acolo de desubt. Bun, acum eu nu o să vă dau cote exacte. Băi, fă atâta lampa de 1,80 m, LED-urile iale de atâta și așa. Asta rămâne să fiți voi creativi și îndemânatici și cu siguranță dacă nu vă credeți îndemânatici, cereți ajutorul cuiva să tăiați cu drujba, cu din alea, dar nu-i mare schemă de făcut, adică nu sunt eu mai talentat ca voi, înțelegeți? E doar să vreți, atâta tot. Bun, deci LED-urile le-am luat de la Ikea. Există LED-uri care se îmbină una într-alta și tu poți să faci un strip din ăsta de LED. La momentul ăla am calculat câți lumeni dă fiecare lumină, am adunat, m-am uitat eu pe internet să văd cam cât sunt lămpile în general, lămpile de masă, cam câți lumeni au și să știți că am găsit lumina perfectă, adică 2 benzi din astea de LED dau lumină suficientă. Pe lângă benzile de LED va trebui să cumperi și tot sistemul prin care să le alimentezi și uite, ăsta foarte frumos, vezi? De pornit și oprit, că ea este wireless, uite așa se pornește, oprește. Dar vorbim despre asta când ajungem la partea electrică. Și mi se pare foarte important este unde vrei să o montezi. Ca să știu unde urma să pun cârligile din tavan, am făcut o ramă
cât masa, am pus-o pe podea, am pus scaunele să văd dacă ăsta va fi locul în care voi avea masa, iar apoi am adus lampa și am pus-o în mijlocul așa zisei mese. Iar cârligul de pe lampă l-am aliniat cu laserul pe tavan. Așa am aflat exact unde o să pun cârligul acolo pe tavan. Vezi? Uite, deci astea sunt firele care vin din tavan. Vezi? Ăsta e firul. Este o șufă învelită în cauciuc, în plastic. Pe o parte trag faza și pe o parte trag nulul, pentru că firul ăsta de două fire, vezi, tot timpul e cu roșu sau e prea gros firul, așa că șufa cu care o să prindă ăsta o să aibă rol și de fir care o să conducă curentul. Și pe o să le aduc eu înapoi aici. M-am consultat cu electricianul și a zis că sunt un pic așa curajos, dar e ok ce fac. Dar stai, o să țină? Că nu vreau curajul tău. Păi ține acum, nu o să ne dăm pe leagă pe ea, dar o să țină. Făcut o gaură și acum îl înfiletez. Asta ziceam că cu firele alea două o să prind de astea. Mă scuzați că mi-am luat și un sandwich, dar n-am prea mâncat astăzi. Știi? Și eu o să stea așa. Așa? Da. Așa că tu vezi doar două fire, nu există un al treilea fir prin care se alimentează lustra. Prin firele astea două și alimentezi. Trebuia să fi folosit eu o altă bandă de izolat, dar n-aveam la momentul ăla și uite că așa a rămas. Da? Și asta e faza și ăsta e nulul. Și cu faza am venit așa prin ghiveciul de pământ, bam, da? Și iese aici și se duce în tavan. Iar apoi în tavan se unesc chiar împreună și merg prin perete până acolo în cămară unde am aparatul ăsta prin care conectez LED-urile. Vedeți, uite aici intră în ăsta și ăsta așa și ăsta e conectat la această telecomandă. E important să pui asta pentru că în momentul în care vei sta la masă nu o să-ți bată lumina în ochi. Deja se vede lumină pe fața mea și în momentul în care stai mult la masă îți bate lumina în ochi și nu e fain. Dar așa când stai, masa este luminată și nu te deranjează deloc. Găsești pe piață șuruburi pe care le înșurubezi cu imbus, iar apoi cu fluturașii ăștia asiguri bucata asta de fier. Eu am pus aici câțiva, 1, 2, 3, 4, mi-ar fi plăcut să găsesc la culoarea asta, dar n-am găsit, iar în capete am pus doar unul. Hai să vă zic cum să faci tabla asta să fie ruginită, pentru că tu când o cumperi cel mai probabil o să aibă o culoare așa gri, închisă, albăstruie sau neagră, da? După ce ți le taie fierarul și la dimensiunea care trebuie sau le tai tu, habar n-am, știi ce faci? Le lași în ploaie. Asta e tot. Există soluții pe care poți să le folosești să dai, să iasă rugina mai în evidență. Eu am mers pe clasic și fără costuri suplimentare. Am vrut să rămână aspectul de rugină, dar după ce ne așezam la masă, vedeam că la un moment dat parcă aveam niște piper așa în farfurie și ne-am dat seama că de fapt rugina aia curge, pentru că tot continuă și a trebuit să o sigilăm cumva. Din nou, există soluții speciale de sigilat rugina. Eu am mers tot pe clasic și fără costuri suplimentare. Am folosit niște rășină pe care am dat-o pe parchet. Nu mi-aș face griji că se scorojește, că nu stă undeva în aer liber să o bată ploaia ca să vrei tu să protejezi tabla. Aici rămâne să decizi tu ce e cel mai bine pentru tine. Eu sunt foarte mulțumit de cum a ieșit și nu m-a costat nimic. Nu am știut exact ce plante să găsesc. Eu mi-am dorit să fie iederă, știi, să curgă așa, știi, adică să fie o plantă curgătoare și iederă mi-a venit prima dată mie în minte. Numai că iedera, din ce observ, din ce am mai avut prin casă, orice îi face nu prea e de casă, pentru că ea are nevoie de umezeală cât de multă și nu are nevoie de apă. Adică îi place apa mai mult asta din aer, știi? Și nu prea ține în casă iedera. Dar am găsit planta asta care este foarte nepretențioasă, rezistă super. Dacă uiți o săptămână să nu-i dea apă, rezistă. Dacă îi dai prea multă apă, transpiră și o dă afară. Deci este foarte faină. Sebi, prietenul meu de la Iași, mi-a zis că se numește Epipremnum. Anyway, mergeți la un magazin gen Horbach unde sunt plante sau ce aveți voi în oraș, faceți un print screen la video ăsta și vedeți cum arată planta și o găsiți 100%. Deci, uite, ea se întinde, dacă e una mai lungă am dus-o aici în sus, dacă este prea lungă, pac, o tăiem și tu poți să aranjezi în funcție de cum vrei să arate lampa ta.
Îți mulțumesc că te-ai uitat până la final. Acesta a fost videoul în care vă explic cum am făcut această lampă de la noi din dining. Dacă te inspiră să-ți faci și tu una, lasă-mi mesaj pe Instagram, trimite-mi o poză să-mi arăți cum ți-a ieșit. Dacă ai întrebări, de asemenea scrie-mi pe Instagram, o să încerc să te mai sfătuiesc. Cred că n-am zis toate lucrurile care erau de zis, dar în mare așa poți să-ți faci o idee cam de ce ai nevoie și cam cât de complicat e să-ți faci una. Mi se pare o idee super mega originală. Mi-am dorit să am ceva de genul ăsta, am căutat pe net, n-am găsit nicăieri și pentru că n-am găsit am zis, bă, îmi fac eu una și cred că a ieșit super, super fain, nouă ne place foarte mult și da, ne vedem curând la un nou vlog și te salutăm, pa, pa!